a fi sau a nu fi? Aceasta e întrebarea. Mai greu e oare să înduri săgețile norocului potrivnic sau fierul să-l ridici asupra mării de zbuciumi și să o curmi, să mori, să dormi. Nimic mai mult. Și printr-un somn să închei zvâgnirea inimii și suferința ce sunt a cărnii parte. E o încheiere chiar foarte de dorit. Să mori, să dormi, sau poate să visezi. Aici e nebunia. Ce vise în somnul morții poți visa când ne-am desprins de-a trupului strânsoare? E tocmai ce ne îndeamnă a șovăi. Și aici e teama care dă năpastei un trai atât de lung. Cine ar mai sta să rabde biciul și disprețul vremii, despoticul bun plac, zăbava legii, durerea dragostei neîmpărtășite, trufia stăpânirii și înjosirea, incompetența ridicată în slăvi și meritul lăsat în urmă, când de toate ar putea să se dezlege cu un vârf de pumnal. Cine și-ar duce povara vieții în geamăt și sudori, de n-ar fi taina aceea de după moarte, spaima de ce-ar putea să fie dincolo, pe acel tărâm stingher de unde călătorii nu se mai întorc și care ne îngrozește, făcându-ne mai lesne să îndurăm un rău știut cu care ne-am deprins, decât orbește să le repezim spre altele de nimenea știute. Gândirea, deci, ne face lași pe toți. Firescul chip al hotărârii sub raza slabă a gândului pălește și avânturile cele mai mărețe sub semnul acesta se abat din drum, pierzându-și numele de fapt.